6, alături de Sorin Stancu. Am întrebările aici pregătite, am avut mult timp să le adun de la toți pasionații modelului. Așa că avem așa: care motor este mai rentabil între 2.5 și 2.8? Rentabil, adică probabil mai ieftin, mai ușor de întreținut, mai fiabilitate crescută. Nu vorbim de performanță, vorbim de rentabilitate și de a merge cu mașina, nu de a face performanță. Ca și consum, 2.8 este mai bun, mult mai bun decât un 2.5. În schimb, 2.5 nu este atât de sensibil precum un 2.8. Okay. Diferențele între ele sunt... Deci dacă doar ar, fi de rentabilitate, doar... de rentabilitate, tu ce ți-ai luat? 2.5 sau 2.8? 2.8. Asta să mă gândesc. Bun. Care este problema cel mai des întâlnită la acest model? Adică la BMW 36. Prima chestie ar fi rugina, pentru că sunt niște mașini vechi care deja trebuie analizate la capitolul ăsta. Apoi prinderile punții care se rup de obicei, vorbim de mașinile cu motoare mai mari. 2.5, 2.8, M3, unde nu prea e cazul. Problemele fiabilitate, nu prea sunt probleme cu această caroserie de 36. Ca orice mașină trebuie să fie dreaptă, fără lovituri, fără asta o vede orice cunoscător, pasionat de orice mașină, nu neapărat de 36. Cât costă un kit original DM, bănuiesc, care să se așeze ok pe mașină? Care ar fi prețul? Kitul DM, care este un kit DM original, se așează automat. Da, perfect, okay. Dacă mașina nu a avut intervenții. Ok. Vorbind de achiziția unor piese de la reprezentanță, costurile sunt foarte mari pentru piese noi. Piese noi vorbim. Da, da. Reprezentanța nu-ți vinde. Da, da. Piese SH. Și la SH cât ar trebui să coste un? La SH o bară de un kit, să zic, o bară de față completă cu tunele, cu tot, în jur de 200-250 de euro. Deja prețurile au mai crescut un pic față de acum 3 ani. O bară de spate în jur de 120 de euro, 130 de euro, pragurile 70 de euro. Costurile nu sunt foarte mari pentru caroseria asta, pentru mașina asta. Detaliile costă, să spun așa, apoi întreținerea mașinii, bucerea și așa, nu sunt scumpe absolut deloc, mie nu-i se pare. Asta era următoarea întrebare, cât de greu e să întreții o pisică? Nu e greu. Asta, deci nu e greu că piesele sunt relativ, adică după ce o ai făcută și ai totul complet, trebuie doar întreținută. Întreținerea respectivă nu este foarte, foarte costisitoare. Ce suspensie folosești? Mă mai întreabă cineva. Eu pe mașina mea, această mașină, folosesc de 2 pentru că am luat și frânele și am folosit cu totul, de care sunt foarte mulțumit. Ok. Ce ulei folosești? Folosesc Motul și Plichimol, am folosit în trecut, de care de ambele sunt mulțumit. Foarte mulțumit. Ok. Ce fel de diferențial are mașina? Are diferențial blocant, carcasă medie 188 mm. Raport 3-4-6. Refăcut nou, garnitură noi, ulei nou. Dacă ar fi să schimbi 36-le, cu ce mașină ai schimbat-o? Dacă ar fi să vând această pune mașină... Pune pistolul la cap! Așa, tot de 36, probabil aș alege... Frate, nu mai ai voie! Dacă n-aș avea voie să mai iau E36, nu știu, probabil o japoneză mea. Încerc. Îmi place Honda Civic. Honda Civic. Ce motor și ce probleme ai întâmpinat de când o ai? Dacă ar fi să faci o conversie, cu ce l-ai schimbat? Mașina aceasta a fost automată de fabrică și am trecut de la 2.5 la 2.8. N-am avut niciun fel de problemă nici cu 2.5, nici cu 2.8. Vorbind de probleme, să mă lase în drum sau ceva de genul, n-am avut niciun fel de problemă. Ambele mașini, ambele motoare au mers perfect, nu mi-au făcut niciun fel de problemă. Dacă ar fi să-l schimb acest motor, ceea ce am și în plan, probabil o să-mi punem 3 sau ceva turbo. Am înțeles. Ok. Ce ne poți spune despre bara de rigidizare față? Povestea ei, zice un om aici. Vali. Pentru bara de rigidizare am cumpărat o mașină. Asta e povestea. Mașină, am înțeles. Bun. Care este cel mai echilibrat motor pentru E36? Asta am discutat că 2.8 ar fi, nu? Da, mie mi se pare cel mai echilibrat ca și consum, ca și costuri, ca și... Și 2.5 este un motor bun, să nu se înțeleagă că e un motor problematic sau...
Este un motor foarte bun care funcționează perfect, n-ai probleme, decât e mai vechi, senzorii mai cad, consumul este mult mai ridicat. Asta e singura chestie. Bine, consumul pentru mine, nu că aș fi milionar sau ceva, dar nu prea contează. Un consum de 10% sau un consum de 14% e același. Așa e. Așa. Ce părere ai de motorul de 3.5 de pe E92, ăla biturbo? Da, este 3.0. 3.0? Model 3.35. Da, ok, de pe model 3.35, care are un motor de capacitate cilindrică de 3.0. Pe un E36, se merită să iei motorul ăla să-l pui pe 36 sau mai degrabă un 3.0 de E46 făcut turbo? E46-le, o luăm pe rând, da, să zic așa, da. Motorul de E46 este greu de făcut turbo, pentru că e un motor sensibil, este ca și 2.8-ul, ceea ce nu ține, nu e ceva durabil de viitor. Eu aș alege 3.0 de pe E90-92, de fabrică, care e biturbo, care am analizat și eu problema asta și eu mă gândeam, costul motorului în sine este scump, da, apoi nu știu că la noi nu știu pe nimeni care să fi montat motorul ăsta. Da, eu sunt adeptul motorului turbo de fabrică, stage 1 și ai fiabilitate și mergi ok cu mașina. Pentru mai mult, deja ai o mașină de curse, iar mașina de curse vin cu asistență tehnică. Deci deja nu mai ne depășește din punctul nostru de vedere. Am foarte multe întrebări cu de ce e 36 și nu e 30, așa că o să spun una, chiar dacă am discutat de ea în emisiune. Deci de ce e 36 și nu e 30? Ce te leagă de acest model? Ce îți place cel mai mult la E36? Comparația dintre cele, adică există diferențe foarte mari între cele două modele. Pe mine m-a făcut sal, adică am fost, mi-a plăcut această caroserie pentru că a fost caroseria copilăriei, să zic, da, așa. A fost era contemporan copil, cu ea și E30 era mult mai vechi. Exact. Okay. Îmi place și E30-ul, să nu se înțeleagă greșit. Da. Chiar sunt în căutare totuși. Sunt în căutare de o caroserie de E30. Probabil o să am cândva, dar vreau o caroserie așa cum trebuie să fie și nu una în care doar să fie. Da. Am ales E36 pentru că am mai spus-o, e asta o altă mașină. Da. După părerea mea, E30-ul, te-ai urcat în E30, îți oprești telefoanele și ești conectat cu mașina. Da, da, da. Nu e ca un E36. E36. E mai prietenos. Da, da, da. E36 decât E30. Probleme cu tacheții sau cu garnitura de la baie și dacă da, ce soluții s-au găsit? Probleme cu garnitura de la capac și cu garnitura de baie au cam toate motoarele 6 cilindri după o anumită perioadă, poate motorul să fi fost foarte îngrijit. Okay. Soluția e simplă, dat jos degresat, garnituri noi, silicon Victor Rines foarte subțire și nu ai nicio problemă, nu prea se întâmplă, doar dacă sunt denivelate părțile care se împină. Cum poți să-ți dai seama care este diferența între motoarele 2.0, 2.5 și 2.8 la aspect mă refer? Am deschis capotul. Singura chestie ar fi doar să te uiți pe bloc, pentru că se vede, sunt ștanțate și mărimea pistonului și deci alea-s diferențele vizuale, și 2.8 are un diametru mai mare, asta e normală. Am înțeles. Bun. Deci e cineva aici care zice, întotdeauna mi-am dorit să știu care este diferența dintre motorul Vanos și non-Vanos. E simplu, unul are Vanos și unul are. Exact. Nu, unul are distribuție, Vanosul este distribuție variabilă, okay, iar non-Vanosul nu este. Este adică, simplu. În mod normal, acest Vanos ar trebui să te ajute să ai un răspuns la accelerație exact, mult mai bun pe rapid. O plajă de turație mai mare. Pentru că el, având o axă variabilă, el își mută acolo axa exact. Ca să aibă să nu ai un, cum să spun eu, un lac foarte mare structurat, nu știu cum să ți explic. Sunt exact. Mașini care dacă le scoți vanosul sau axa variabilă sau vitecul sau nu știu cum le numesc fiecare producător, jos până la 3000-3500 de turi, mașina nu mai merge, adică accelerezi la podeș. Exact. E foarte greu să ajungă în turație. Asta se întâmplă cu axe, curse și așa mai departe, știți foarte bine că trebuie să știți și este foarte important că atunci când faceți modificări unei mașini de fabrică și intrați în era asta a tuningului,
stricat 10 lucruri ca să îmbunătățim 1. Adică e foarte complicat. Cum zice românul, măsori de 10 ori, da. Tai o dată și prost, dacă da, și prost, da. Și trebuie să știți chestia asta. Acum e foarte important să știți ce vă băgați. Bun, eu îți mulțumesc, Sorine, pentru răspunsurile la întrebări și pentru că ai acceptat să participi la noi în emisiune. Sperăm să ne vedem peste 5 ani cu noi 1 milion de subscriberi și tu cu 10 mașini de astea în curte, BMW-uri, care mai de care, să refacem un episod, să zicem, uite, bă, vezi imagini de acum 10 ani când aveai doar 5 pisici, acum ai 100, știi? Ar fi tare. O să fie, o să facem. Nu uitați de share, nu uitați de like, nu uitați de subscribe, nu uitați că o să avem un live în decembrie, nu uitați că o să avem și o petrecere în decembrie, o să avem și un... eveniment caritabil. O să vă mai dau eu detalii pe parcurs. Bam, bam.